Telefonul a sunat în miezul nopții interzise. Ea a oferit ceea ce avea mai sacru. Un milionar a auzit propunerea ei șocantă, dar prețul ar fi fost mult mai mult decât patul. Care este presupunerea ta despre finalul acestei povești? Scrie în comentarii. Abonează-te la canal și spune-ne din ce oraș ne urmărești. Sunt sigur, aceasta va fi cea mai emoționantă poveste pe care o vei asculta vreodată. Soarele răsărea peste zgârie norii de pe Bulevardul Unirii când Andrei Vasilescu a trecut prin ușile automate ale Tehnorom, gigantul tehnologic pe care îl construise de la zero. La 38 de ani, conducea un imperiu evaluat la miliarde, dar privirea lui rece și expresia impasibilă dezvăluiau că ceva se rupsese în interiorul lui cu mult timp în urmă. Angajații îl salutau cu un amestec de admirație și teamă, în timp ce mergea pe coridorul cu oglinzi până la ultimul etaj, unde o ședință a Consiliului îl aștepta. "Bună dimineața, Andrei," spuse Cristina, asistenta lui de mai bine de un deceniu, singura persoană care încă îndrăznea să-l strige pe numele mic. "Rapoartele trimestriale sunt pe biroul tău și Radu a cerut să confirm cina de astăzi." Andrei a încuvințat fără emoție. Radu Antonescu fusese cel mai bun prieten al lui la facultate și acum era mâna lui dreaptă în companie, singurul în care încă avea încredere, sau cel puțin așa credea. "Confirmă și programează o videoconferință cu investitorii din Singapore pentru joi." Biroul de la ultimul etaj era o extensie a personalității sale. Minimalist, funcțional, impunător. Priveliștea panoramică a Bucureștiului servea ca un memento constant al puterii pe care o câștigase. Prin geamul blindat, Andrei privea metropola ca pe un regat personal. Avea totul, controla totul, cu excepția păcii care îi scăpa de 3 ani. Imaginile din acea noapte încă îl chinuiau. Sunetul râsului Biancăi, logodnica lui, venind din dormitor. Ușa întredeschisă, scena care i-a distrus capacitatea de a avea încredere. Bianca, în brațele lui Victor, partenerul său, prietenul său din copilărie. Dubla trădare care nu doar i-a frânt inima, ci l-a transformat în ceva diferit. "Sunteți bine, domnule?" Cristina i-a întrerupt gândurile, așezând o ceașcă de cafea pe birou. "Sunt mereu bine," a răspuns cu răceală. "Te rog, cere-i lui Radu să pregătească contractele pentru fuziune. Vreau să le revizuiesc înainte de ședință." În timp ce tasta la calculator, mâinile i s-au oprit deasupra tastaturii când a primit o notificare. Victor Balan tocmai fusese numit CEO al unui startup concurent. Andrei a simțit gustul amar al bilei. După scandal, cumpărase partea lui Victor din companie, dar nu reușise niciodată să-i șteargă complet prezența din piață. Omul care l-a trădat acum devenea un competitor direct. La 15 km distanță, în cartierul Floreasca, realitatea era complet diferită. Într-un apartament modest, Elena Popescu privea e-mailul de la Facultatea de Medicină cu lacrimi în ochi. Bursa ei de studii fusese reînnoită, dar asta nu era suficient. La 24 de ani, era în penultimul an al cursului, împărțindu-și timpul între stagii neplătite și îngrijirea surorii sale mai mici. "O să întârzi la cursuri," spuse Marina, colega ei de apartament, punând o pâine în prăjitor. "Și azi e ziua în care trebuie să o duci pe Ioana la consultație, nu uita." Ioana, cu doar 15 ani, era centrul vieții Elenei. Sora mai mică suferea de la 12 ani de o boală rară care îi afecta sistemul imunitar. Orfane de mici, surorile Popescu se bazau doar una pe cealaltă. Părinții îi pieriseră într-un accident când Elena avea 18 ani, lăsând-o responsabilă pentru sora ei minoră. "Nu voi uita," a răspuns Elena, închizând laptopul, "dar trebuie să trec pe la spital înainte. Doctor Sergiu a sunat aseară." Expresia Marinei s-a schimbat. "A găsit ceva?" Elena a ezitat. "Da-mi-ți un tratament experimental la un institut privat, dar costă mai mulți bani decât aș putea strânge în 5 ani." Tratamentul era singura speranță pentru Ioana, a cărei stare se deteriora în ultimele luni. Elena epuizase toate posibilitățile. Împrumuturi, munci suplimentare, chiar și vânzarea singurului bun de valoare pe care îl aveau, mașina lăsată de părinți. Nimic nu era suficient pentru cei 700.000 de lei necesari
pentru a începe protocolul terapeutic. În acea după-amiază, în timp ce aștepta pe coridorul spitalului Sfântul Luca, Elena a întâlnit-o pe Felicia, o fostă colegă de facultate care acum lucra ca secretară personală a unui om de afaceri. "Pari epuizată", a comentat Felicia, așezându-se lângă ea în sala de așteptare. "Sunt disperată, Feli. Am nevoie de bani pentru tratamentul Ioanei și nu mai știu ce să fac." Felicia s-a uitat în jur, și-a coborât vocea și a scos o carte de vizită din geantă. "N-ar trebui să-i spun asta, dar cunosc câteva fete care au obținut bani rapid de la bărbați puternici. Nu e nimic ilegal, înțelegi? Sunt acorduri discrete." Elena a simțit cum îi se întoarce stomacul. Sugerez să iei în considerare toate opțiunile," a întrerupt-o Felicia. "Acest bărbat," a arătat ea spre cartea de vizită, "este proprietarul companiei unde lucrez. Andrei Vasilescu este rezervat, bogat și, din câte știu, nu se implică emoțional cu nimeni de când și-a încheiat logodna. Unele fete de la agenție deja, știi tu, și este generos." Elena i-a returnat cartea de vizită, de parcă i-ar fi ars degetele. "Nu pot." "Gândește-te la sora ta," a insistat Felicia. "Tu însă ți-ai spus că timpul se scurge." În acea seară, după ce a pus-o pe Ioana la culcare, Elena a plâns în tăcere pe canapeaua din sufragerie. Cartea de vizită care ajunsese în geanta ei părea să cântărească o tonă. Ideea era revoltătoare, dar imaginea Ioanei slăbind cu fiecare zi era și mai insuportabilă. După ore de agonie, a luat telefonul. În penthouse-ul de pe Bulevardul Unirii, Andrei analiza documente când telefonul a sunat. Număr necunoscut. În mod normal ar fi ignorat, dar ceva l-a făcut să răspundă. Andrei Vasilescu. De partea cealaltă, o voce feminină ezitantă. "Domnule Vasilescu, numele meu este Elena Popescu. Felicia de la compania dumneavoastră mi-a dat contactul. Aș se dori să discutăm despre o chestiune personală." Aproape că a închis. Trecuse prin asta înainte. Femei interesate de banii lui. Dar ceva în vocea ei, un amestec de disperare și determinare, l-a oprit. "Mâine. Restaurantul Athenei Palace, ora 8 seara." Și a închis fără să aștepte un răspuns. Ceea ce Andrei nu putea imagina este că acel apel telefonic îi va schimba pentru totdeauna cursul vieții. Și că femeia de la celălalt capăt al firului purta o povară la fel de mare ca a lui, deși de natură complet diferită. Athenei Palace era unul dintre cele mai exclusiviste restaurante din București, frecventat de elita financiară și celebrități. Elena nu călcase niciodată într-un astfel de loc. Îmbrăcată cu singura rochie neagră pe care o avea, cumpărată la o reducere cu 2 ani în urmă, s-a simțit dezlocuită printre femeile elegante și bărbații în costume italiene. Inima îi bătea atât de tare încât o durea în timp ce chelnerul șef o conducea spre o masă rezervată în colțul cel mai discret al salonului. Andrei era deja acolo, impunător în costumul său întunecat făcut la comandă. Ochii lui, căprui închis, au examinat-o pe Elena cu un amestec de indiferență și curiozitate clinică. Nu s-a ridicat când ea s-a apropiat, doar a indicat scaunul din fața lui cu un gest subtil. "Domnule Vasilescu, vă mulțumesc că m-ați primit," a început Elena, încercând să-și controleze tremurul din voce. "Să trecem direct la subiect, domnișoară Popescu. Ce fel de propunere aveți pentru mine?" Răceala din vocea lui era calculată, rezultatul anilor în care îndepărtase oamenii din cercul său intim. Elena a înghițit în sec. Cuvintele pe care le repetase toată după amiaza păreau să fie evaporat. Cum să-i explice unui necunoscut că era acolo pentru a oferi singurul lucru pe care nu se gândise niciodată că îl va negocia? A ezitat, privind propriile mâini. "Sora mea este bolnavă, foarte bolnavă. Are sindromul Goldman-Merrick." Andrei a încruntat din sprâncene. Cunoștea boala, o afecțiune autoimună rară care ataca progresiv sistemul nervos central. Propria lui mamă finanța cercetări despre boli rare prin fundația ei. "Și ce legătură are asta cu mine?" "Există un tratament experimental," a continuat Elena, privind acum direct în ochii lui. "La Institutul Gamma, aici în București.
Este singura speranță pentru ea, dar costă 700.000 de lei pentru a începe protocolul. Înțeleg, a răspuns Andrei luând o înghițitură de vin. Și cauți un sponsor. De ce eu? Elena a simțit cum îi arde fața. Era acum. Nu exista nicio modalitate de a atenua ceea ce urma să spună, pentru că sunt dispusă să ofer ceva în schimb. Vocea ei a ieșit mai fermă decât se aștepta. Felicia mi-a spus că dumneavoastră preferați relații fără complicații emoționale, discrete. O tăcere grea s-a lăsat peste masă. Andrei a observat-o pe tânăra din fața lui, remarcând pentru prima dată detaliile. Ochii verzi intensi, părul castaniu natural prins într-un coc simplu, postura dreaptă în ciuda nervozității, evidente. Nu era genul de femeie care îl aborda în mod normal. Știi cine sunt? A întrebat în cele din urmă. Știu că sunteți unul dintre cei mai bogați oameni din țară, proprietarul Tehnorom, și că nu vă implicați serios cu nimeni de ani de zile. Andrei a schițat un zâmbet fără umor. Și crezi că valorezi 700.000 de lei? Întrebarea, deliberat crudă, a făcut-o pe Elena să pălească, dar nu s-a retras. Cred că viața surorii mele valorează orice sacrificiu, a răspuns cu demnitate. Și n-am venit să propun o noapte, am venit să propun un acord. Asta i-a captat atenția. Andrei și-a sprijinit coatele pe masă, aplecându-se ușor înainte. Ce fel de acord? 6 luni, a spus Elena, surprinzându-se pe sine cu propunerea pe care tocmai o formulase. Disponibilitate exclusivă timp de 6 luni, discreție absolută, nicio implicare emoțională, doar companie când doriți. Andrei a studiat propunerea cu aceeași răceală cu care analiza contracte de milioane. Fata era frumoasă, cu siguranță, dar era ceva mai mult, o integritate, o forță interioară pe care rareori o întâlnea. Și 6 luni însemna control, ceva ce el prețuia mai presus de orice. De ce aș accepta așa ceva când pot avea pe cine vreau fără niciun angajament? Pentru că prețuiți discreția și controlul, a răspuns Elena, surprinzându-l cu perspicacitatea ei. Și pentru că oferă exclusivitate și garanția că totul se termină când doriți, fără drame, fără așteptări, fără complicații. Ceva, în ochii ei și un amestec de disperare și determinare, l-a făcut pe Andrei să simtă o emoție pe care nu o mai experimentase de mult, respect. 1.000 de lei pe zi, a spus el brusc, timp de 6 luni, totalizând 180.000. Restul va fi plătit după prima lună dacă voi fi mulțumit de acordul nostru. Elena a calculat rapid. Ar fi suficient pentru a începe tratamentul Ioanei. Accept, a răspuns, întinzând mâna. Andrei s-a uitat la mâna ei, dar nu a atins-o. În schimb, a chemat chelnerul și a cerut nota. Șoferul meu te va duce acasă astăzi. Mâine avocatul meu va lua legătura cu tine pentru termenii scriși. Când vei semna, vei primi prima plată. În acest timp, la kilometri distanță, în luxosul apartament al lui Radu Antonescu, avea loc o întâlnire secretă. Victor Balan, fostul partener al lui Andrei, sorbea încet dintr-un whisky, în timp ce Radu tasta ceva la calculator. Este confirmat atunci? A întrebat Victor, cu un zâmbet malițios pe buze. Nu suspectează nimic? Absolut nimic, a răspuns Radu, întorcând ecranul laptopului pentru ca Victor să poată vedea. Fuziunea cu Neotech este practic încheiată. Când vom anunța că tu ești adevăratul proprietar, Andrei va pierde jumătate din valoarea de piață a Tehnorom. Victor a râs, satisfăcut. Răzbunarea era aproape. 3 ani de planificare meticuloasă a ruinei bărbatului care îl expulzase din compania pe care o ajutase să o fondeze. Și Bianca? A întrebat Radu, referindu-se la fosta logodnică a lui Andrei. Este încă dispusă să colaboreze? Bineînțeles. Ambiția ei a fost întotdeauna mai mare decât orice sentiment, a răspuns Victor cu dispreț. Va face orice pentru banii pe care i-am promis. Ceea ce niciunul dintre cei 2 trădători nu știa era că conspirația lor urma să întâlnească curând un obstacol neașteptat, sub forma unei tinere studente la medicină care tocmai intrase în viața lui Andrei Vasilescu. A doua zi, Elena a primit vizita dr. Anton Munteanu, avocatul personal al lui Andrei. Contractul era surprinzător de simplu.
prestarea serviciilor de însoțitoare timp de 6 luni, cu clauze rigide de confidențialitate și exclusivitate. Alături venea un cec pentru Institutul Gamma în valoarea exactă a tratamentului Ioanei. Domnul Vasilescu preferă ca plata să fie făcută direct către institut, a explicat avocatul. Astfel, nu vor exista întrebări despre originea banilor. Elena a semnat documentele cu mâini tremurânde. Era făcut. Își vânduse 6 luni din viață, dar asigurase șansa de supraviețuire pentru sora ei. În aceeași zi, a dus-o pe Ioana la Institutul Gamma. În timp ce adolescenta trecea prin primele examene, Elena a simțit telefonul vibrând. Un mesaj: de la Andrei, cină, astăzi. 8 p.m., șoferul meu te va lua la 7:30. Scurt, direct, fără nicio cordialitate. Exact ca bărbatul care acum era, ce? Patronul ei? Clientul ei? Realitatea a ceea ce făcuse începea să apese pe umerii ei. În acea seară, exact la 7:30, un Mercedes negru s-a oprit în fața clădirii Elenei. Șoferul, un domn de vârstă mijlocie, cu o aparență discretă, a deschis ușa din spate fără să pună întrebări. Spre surprinderea ei, mașina nu s-a îndreptat spre un restaurant, ci a urmat drumul spre o zonă rezidențială exclusivistă din Primăverii. Vila lui Andrei Vasilescu se ridica impunătoare în spatele unor ziduri înalte, minimalistă și modernă. Părea o fortăreață din sticlă și beton izolată de restul lumii. Când poarta electronică s-a deschis, Elena a simțit un fior în stomac. Era real. Era pe punctul de a începe un contract cu un bărbat pe care abia îl cunoștea în proprii lui termeni. Andrei o aștepta în livingul spațios, cu vedere spre orașul luminat. Purta haine casual, pantaloni întunecați și o cămașă cu trasturi cu mânecile suflecate, care într-un fel îl făceau și mai intimidant. Punctuală. Îmi place asta, a spus el ca salut, oferindu-i un pahar de vin. Tratamentul Ioanei a început astăzi, a răspuns Elena, acceptând băutura, dar fără să o atingă. Eu aș vrea să vă mulțumesc. Nu mulțumi. Este un acord comercial, a tăiat Andrei cu răceală. Vino, cina este servită pe terasă. În timp ce îl urma prin casa impecabilă, decorată cu piese de artă contemporană și practic fără fotografii sau obiecte personale, Elena se întreba ce transformase acest bărbat într-o persoană atât de izolată emoțional. Și, mai important, ce aștepta exact de la ea în acea primă noapte a celui mai ciudat contract pe care și l-ar fi putut imagina. Terasa vilei oferea o vedere panoramică asupra Bucureștiului. Luminile pâlpâiau în tot orașul, creând un covor de stele artificiale care se întindea până la orizont. Masa era impecabil aranjată pentru 2 persoane, cu o eleganță discretă care a impresionat-o pe Elena. Un chelner privat servea felurile de mâncare, în timp ce Andrei păstra o tăcere calculată. Nu trebuie să fie atât de tensionată, a spus el în cele din urmă, după ce l-a concediat pe chelner. Nu te voi devora. Elena a încercat să zâmbească, fără succes. Îmi cer scuze, e doar că tot asta e nou pentru mine. Îmi imaginez, a răspuns Andrei, observând-o cu intensitate. Să stabilim câteva reguli pentru a ușura lucrurile. Întâi, când ești cu mine, ești însoțitoarea mea, nu o angajată, nu o înțelegi. Înțeleg, a încuvințat Elena. Al doilea, discreție absolută. Nimic din ce se întâmplă între aceste ziduri nu trebuie comentat cu nimeni. Nimic despre mine, afacerile mele sau viața mea personală. Ea a fost din nou de acord. Al treilea, exclusivitate. În aceste 6 luni nu te implici cu nimeni altcineva și aștept sinceritate absolută. E corect, a răspuns Elena, găsind curajul să întrebe, și dumneavoastră? Veți fi de asemenea exclusiv? Andrei a zâmbit cu colțul gurii, un gest care nu i-a atins ochii. Asta nu era în contract, dar da, cât timp durează acordul nostru, voi fi exclusiv. O tăcere s-a lăsat între ei, umplută doar de sunetul îndepărtat al orașului. Elena se juca cu mâncarea fără să mănânce cu adevărat, simțind greutatea privirii lui asupra ei. Ai întrebări? A afirmat Andrei, nu ca o întrebare, ci ca o constatare. Am, a admis ea, făcându-și curaj. De ce cineva ca dumneavoastră are nevoie de un astfel de acord? Ați putea avea orice femeie. Andrei a lăsat furculița deoparte, înclinându-se pe scaun. Exact de aceea. Nu vreau orice femeie.
Vreau pe cineva care înțelege că asta este o afacere, fără fantezii romantice, fără așteptări emoționale, fără complicații. Cineva v-a rănit profund, a riscat Elena, realizând imediat greșeala când i-a văzut fața întărindu-se. Nu plătesc pentru analize psihologice, a tăiat el sec. E rândul tău. De ce o studentă strălucită la medicină recurge la asta în loc să caute alte alternative? Întrebarea a surprins-o. De unde știți că sunt studentă la medicină? Mi-am făcut cercetările înainte de a accepta acordul. Elena Popescu, 24 de ani, orfană, responsabilă pentru sora mai mică de la 18 ani, bursieră integrală la Facultatea de Medicină a Universității din București, cu note excepționale. Stagiară voluntară la Spitalul Sfântul Luca, niciodată implicată în scandaluri sau probleme. Un dosar curat și o viață dedicată studiilor și surorii. Ceea ce mă intrigă este de ce cineva cu potențialul tău a ales această cale. Elena s-a simțit expusă, vulnerabilă. Am încercat toate căile respectabile, împrumuturi, fundații de sprijin, programe guvernamentale, nimic nu a funcționat. Timpul se scurge pentru Ioana. Andrei a încuviințat, mulțumit de onestitate. O ultimă regulă, nu-mi minți niciodată. Detest minciunile mai mult decât orice altceva. Săptămânile următoare au stabilit o rutină ciudată. Andrei solicita prezența Elenei de 2 sau 3 ori pe săptămână, de obicei pentru cine la vila lui sau în restaurante exclusiviste. Spre surprinderea ei, el nu a arătat un interes fizic imediat, mulțumindu-se cu compania ei și conversații care, treptat, deveneau mai puțin tensionate. Elena a descoperit că Andrei era un bărbat cult, cu cunoștințe vaste despre literatură, artă și știință. Discuțiile lor despre medicină, în special, erau stimulante. El urmărea cele mai recente cercetări și avea opinii bine fundamentate despre progresele din domeniu. Într-o seară deosebit de plăcută, după un concert, la Ateneul Român, Andrei a surprins-o cu o întrebare personală. Cum e sora ta? Elena a zâmbit, sincer emoționată de interes. Tratamentul arată rezultate, markerii sanguini s-au îmbunătățit și are mai multă energie. Medicii sunt optimiști. Bine, a răspuns el simplu, dar ceva în ochii lui se înmuiase. Cu altă ocazie, în timpul unei cine pe terasa turnului Sky, Andrei a primit un telefon care l-a tulburat vizibil. După ce a închis, a rămas tăcut pentru minute lungi. Vreo problemă? A riscat Elena. Mă confrunt cu o situație complicată în companie, a răspuns el, surprinzând-o cu confidența. Există indicii că informații strategice se scurg către concurență. Suspectați pe cineva? Andrei a ezitat, ca și cum ar fi cântărit cât de mult putea dezvălui. Prefer să nu suspectez pe nimeni, dar știu că cineva apropiat mă trădează din nou. Ultimul cuvânt a scăpat ca o șoaptă amară. Elena și-a dat seama că atinsese o rană profundă. Din nou? A întrebat ea blând. Andrei și-a fixat privirea pe orașul luminat. Acum 3 ani am descoperit că logodnica mea și cel mai bun prieten al meu, care era și partenerul meu, mă înșelau. Nu doar emoțional, ci și în afaceri. Plănuiau să mă îndepărteze din compania pe care am construit-o. Era pentru prima dată când vorbea despre trecutul său. Elena a rămas tăcută, permițându-i să continue dacă dorea. Cel mai rău nu a fost pierderea Biancăi, a continuat el, surprinzându-se pe sine cu dezvăluirea. A fost descoperirea că Victor, cineva pe care îl consideram un frate, era dispus să mă distrugă din ambiție. Îmi pare rău, a spus Elena, rezistând impulsului de a-i atinge mâna. Nu-ți pară. A fost o lecție valoroasă. Încrederea este un lux pe care nu mi-l pot permite. Acea seară a marcat o schimbare subtilă în relația lor. Andrei a început să împărtășească mai multe despre viața lui profesională, uneori chiar cerând opinia Elenei despre situații complexe. Ea, la rândul ei, vorbea despre Ioana, studiile ei și visele de a se specializa în boli rare. Într-o seară ploioasă, la 2 luni după începerea acordului, Andrei a invitat-o să rămână la vilă. Furtuna doborâse copaci prin oraș, făcând traseul până la apartamentul Elenei periculos. Avem suficiente dormitoare, a spus el cu naturalețe. Mihai te poate duce acasă dimineața. A fost prima dată când Elena a dormit la vilă.
Camera de oaspeți era mai mare decât tot apartamentul ei, cu o priveliște impresionantă a orașului, chiar și sub ploaia torențială. Dimineața l-a găsit pe Andrei în bucătărie preparând cafea. "Vă faceți propria cafea?" a întrebat ea, surprinsă să vadă puternicul om de afaceri realizând o sarcină atât de mundană. "Unele lucruri prefer să le fac singur," a răspuns el, oferindu-i o ceașcă. "Cum e, Ioana?" "Mai bine în fiecare zi. Medicii sunt impresionați de răspunsul ei la tratament." Andrei a încuviințat, mulțumit. "Am o propunere. Fundația Vasilescu organizează un bal caritabil pentru cercetări în boli rare. Aș dori să mă însoțești." Elena aproape s-a înecat cu cafeaua. "Un eveniment public? Credeam că acordul nostru este discret." "Și va rămâne așa. Vei fi prezentată ca însoțitoarea mea, nimic mai mult. Mulți executivi aduc însoțitoare la astfel de evenimente. Balul Fundației Vasilescu era unul dintre cele mai prestigioase evenimente din calendarul social bucureștean. Organizat la Palatul Parlamentului, reunea elita antreprenorială și politică a țării. Pentru această ocazie, Andrei a trimis un stilist la Elena, care a putut alege dintre diverse rochii de haute couture. A optat pentru un model verde smarald, elegant, fără a fi ostentativ. Când Andrei a văzut-o pregătită, ochii lui s-au oprit asupra ei într-un mod care i-a accelerat inima. "Ești perfectă," a spus el, oferindu-i brațul. Balul a fost un vârtej de prezentări, conversații sofisticate și muzică clasică. Elena, inițial intimidată, a descoperit curând că formarea ei medicală îi oferea subiecte de discuție cu mulți dintre cei prezenți. Andrei observa de la distanță, surprinzător de mândru, de modul natural în care se purta printre persoane atât de influente. A fost în timpul unei pauze în prezentări când Elena a observat un bărbat observându-l pe Andrei cu intensitate. Înalt, cu păr grizonat la tâmple și un zâmbet care nu-i atingea ochii. "Cine este bărbatul care vă privește?" a întrebat ea discret. Andrei i-a urmărit privirea și întregul său corp s-a încordat. "Victor Balan, fostul meu partener." "Bărbatul care..." "Da," a tăiat Andrei cu vocea tensionată. "Nu știu ce caută aici, dar sunt sigur că nu e o coincidență." Înainte să se poată îndepărta, Victor s-a apropiat, însoțit de o femeie uluitoare cu păr blond. "Andrei, cât timp?" a spus Victor cu o cordialitate falsă. "Nu mă așteptam să te găsesc atât de bine însoțit." "Victor," a răspuns Andrei cu răceală, "credeam că evenimentele caritabile nu sunt stilul tău." "Oamenii se schimbă," a zâmbit Victor, întorcându-se spre Elena. "Și cine este această încântătoare tânără?" "Elena Popescu," s-a prezentat ea, simțind instantaneu tensiunea dintre cei doi bărbați. "Încântat, domnișoară Popescu," a răspuns Victor, sărutându-i mâna cu o galanterie exagerată. "Permiteți-mi să vă prezint pe Bianca Ionescu." Elena a simțit impactul numelui. Bianca, fosta logodnică. Femeia blondă a zâmbit cu răutate, studiind-o de sus până jos. "Andrei a avut întotdeauna gust bun," a comentat Bianca cu o voce dulceagă, "și se pare că are și un tip, tinere impresionabile și disponibile." Andrei a făcut un pas înainte, dar Elena i-a atins brațul ușor. "Este o plăcere să vă cunosc," a spus ea cu o calm care i-a surprins pe toți, inclusiv pe ea însăși. "Dacă ne scuzați, i-am promis doctorului Andrei un dans." Conducându-l spre ringul de dans, ea a simțit tensiunea din corpul lui. "Respiră," a șoptit. "Vor să te provoace." "De unde ai știut?" a întrebat Andrei, în timp ce muzica îi înconjura. "Sunt bună la citirea oamenilor," a răspuns Elena, iar acei doi sunt transparenți în resentimentul lor. În timp ce dansau, Elena a observat cum Victor șoptea ceva la urechea lui Radu Antonescu, presupusul prieten loial al lui Andrei. Expresia conspiratoare de pe fețele celor doi bărbați a aprins un semnal de alarmă în mintea ei. Ceva era în neregulă, foarte în neregulă. 3 luni trecuseră de la începutul acordului dintre Andrei și Elena. Ceea ce începuse ca o tranzacție rece și calculată se transforma treptat în ceva ce niciunul dintre ei nu prevăzuse. Andrei a descoperit în Elena o companie care nu doar că îi satisfăcea nevoile de însoțitoare socială, ci îi oferea și ceva ce uitase. O conexiune genuină, fără agende ascunse. Într-o după-amiază de duminică,
s-a întâmplat ceva fără precedent. Andrei a invitat-o pe Elena la o plimbare cu elicopterul de-a lungul litoralului românesc. Au zburat peste plajele din Mamaia până la Constanța, unde au aterizat pentru un prânz la malul mării. "Nu te-am văzut niciodată atât de relaxat," a comentat Elena, observându-l desculț pe nisip, cu mânecile cămășii suflecate și primii nasturi desfăcuți. Andrei a zâmbit, un gest care acum se întâmpla mai frecvent. "A trecut mult timp de când n-am mai fost aici. Acest loc era special pentru mama mea." Era rar ca Andrei să-și menționeze familia. Elena știa din cercetări discrete că părinții lui plecaseră de mulți ani, lăsându-l singur la conducerea imperiului pe care îl construiseră. Îi plăcea marea? O adora. Spunea că oceanul este singurul lucru din lume suficient de mare pentru a-i face pe oameni să înțeleagă adevărata lor dimensiune. A făcut o pauză privind spre orizont. Ea a creat fundația înainte de a pleca. Era moștenirea. "Jaisa pare să fi fost o femeie incredibilă," a comentat Elena încet. A fost de acord Andrei, întorcându-se spre ea cu o expresie diferită. "I-ai fi plăcut." Acele cuvinte, simple și directe, au făcut ceva să vibreze în interiorul Elenei. Era prima dată când Andrei sugera că ea ar putea avea un loc în viața lui dincolo de contract. Momentul a fost întrerupt de sunetul telefonului lui Andrei. S-a încruntat când a verificat ecranul. "Trebuie să răspund," e Radu. Îndepărtându-se câțiva pași, Andrei a vorbit rapid cu mâna lui dreaptă. Când s-a întors, expresia lui se înăsprise din nou. "Trebuie să ne întoarcem în București. A apărut o problemă cu fuziunea Neotech." În timpul zborului de întoarcere, Andrei a rămas taciturn, absorbit în gânduri care, în mod evident, îl tulburau. Doar când au aterizat pe heliportul Tehnorom, a rupt tăcerea. "Va trebui să lucrez în seara asta. Mihai te va duce acasă." "Aș putea ajuta cumva?" a oferit Elena. Andrei a ezitat, ca și cum ar fi luat în considerare propunerea. "Nu de data asta. Dar mulțumesc că ai întrebat." În acea seară, singură în apartamentul ei, Elena nu se putea opri din a se gândi la Andrei. Ceva se schimbase între ei, ceva ce depășea contractul semnat. Când telefonul ei a sunat la ora 23, inima i-a accelerat văzând numele lui pe ecran. "Elena, îmi cer scuze că sun atât de târziu." Vocea lui era diferită, aproape vulnerabilă. "E în regulă, Andrei. Ce s-a întâmplat?" "Trebuie să vorbim, e important. Pot să-l trimit pe Mihai să te ia?" 30 de minute mai târziu, Elena intra în vila din Primăverii. L-a găsit pe Andrei în birou, înconjurat de hârtii împrăștiate și cu o expresie pe care nu o mai văzuse niciodată. "Am descoperit ceva," a spus el fără introducere, "și am nevoie de opinia ta." "Opinia mea? Despre afaceri?" "Despre oameni." Andrei i-a înmânat un dosar. "Citește asta." Înăuntru erau copii de e-mail-uri, rapoarte financiare și transcrieri de conversații. Elena a citit cu atenție, stomacul ei scufundându-se cu fiecare pagină. Asta confirmă că Radu transmite informații confidențiale lui Victor." "Andrei," a încuvințat grav, "nu doar asta. Ei plănuiesc o manevră pentru a mă îndepărta de controlul Tehnorom. Fuziunea cu Neotech este o capcană. Victor este adevăratul proprietar, ascuns în spatele unor companii fantomă." "Dar de ce ar face Radu asta? Nu e prietenul tău de ani de zile?" "Bani. Putere." Andrei și-a trecut mâna prin păr, un gest rar de frustrare. Victor, probabil, i-a oferit o poziție mai bună, o participare mai mare. Istoria se repetă. Elena a simțit un val de indignare. "Ce vei face?" Anularea fuziunii ar fi evidentă, dar asta ar cauza un prejudiciu imediat acțiunilor companiei. "Trebuie să fiu mai inteligent. Trebuie să descoperi cât de departe merge această conspirație," a sugerat Elena. "Cine altcineva este implicat?" Andrei a privit-o cu un nou respect. "Exact, și aici mă poți ajuta." "Eu?" "Victor și Bianca te-au văzut la bal. Sunt curioși despre tine. Putem folosi asta." Propunerea era îndrăzneață. Elena ar pretinde interes în a afla mai multe despre Andrei, apropiindu-se de Bianca prin evenimente sociale unde ambele ar fi prezente. Obiectivul era descoperirea extinderii planului împotriva lui Andrei
și cine altcineva era implicat. E riscant, a avertizat Andrei. Ei sunt periculoși în felul lor. O voi face, a răspuns Elena fără ezitare. Ioana e aproape recuperată datorită ție. Îți datorez asta. Andrei i-a ținut fața între mâini, un gest surprinzător de intim. Nu-mi datorez nimic. Asta depășește contractul nostru. Dacă nu vrei să te implici, înțeleg. Vreau să ajut, a insistat ea. Ai încredere în mine. Cuvântul încredere a plutit între ei ca o promisiune periculoasă. Andrei nu avea încredere în nimeni de ani de zile. Totuși a încuviințat încet. Avem un nou acord atunci. În săptămâna următoare, Elena a participat la un eveniment caritabil la Spitalul Fundeni, unde, după cum se aștepta, Bianca Ionescu era prezentă. Folosind informațiile pe care Andrei îi le furnizase despre fosta logodnică, Elena a reușit să inițieze o conversație aparent întâmplătoare despre artă, unul dintre puținele interese genuine ale Biancăi. Nu mi-am imaginat niciodată că voi găsi o Vasilescu la un eveniment ca acesta, a comentat Bianca cu răutate, după ce a descoperit că Elena îl însoțea pe Andrei de luni de zile. Nu sunt o Vasilescu, a corectat Elena cu un zâmbet studiat. Sunt doar o companie temporară. Toate suntem, a râs Bianca, luând o cupă de șampanie. Andrei se va plictisi de tine așa cum s-a plictisit de mine. El nu știe să iubească, draga mea, știe doar să posede. Nu am iluzii, a răspuns Elena, prefăcându-se indiferentă. E doar un acord reciproc avantajos. Ceva în ochii Biancăi a strălucit cu interes. Un acord? Fascinant. Andrei a fost întotdeauna atât de rezervat în privința relațiilor sale. Oamenii se schimbă, a comentat Elena, folosind aceleași cuvinte pe care Victor le folosise la bal. Acea conversație inițială a deschis ușile pentru altele. Bianca, însetată de informații despre fostul logodnic, a început să o invite pe Elena la prânzuri și sesiuni de cumpărături. La fiecare întâlnire, lăsa să-i scape mici informații despre Victor și planurile sale. Ar trebui să fie atent cu acea fuziune, a comentat Bianca într-o după-amiază, în timp ce proba o rochie extrem de scumpă. Unele afaceri sunt mai complicate decât par. Andrei e foarte meticulos, a răspuns Elena, prefăcându-se dezinteresată. Mă îndoiesc că ar semna ceva fără să verifice fiecare detaliu. Detaliile pot fi manipulate, draga mea, mai ales când vin de la persoane în care ai încredere. Fiecare informație colectată era transmisă cu grijă lui Andrei, care așeza treptat piesele puzzle-ului conspirației. Cercul se strângea în jurul lui Radu, Victor și, surprinzător, 2 membri ai Consiliului Tehnorom. În același timp, ceva neașteptat se întâmpla între Andrei și Elena. Nopțile pe care le petreceau împreună, inițial discutând despre investigație, începeau să se transforme în momente de adevărată intimitate. Nu doar fizică, ci și emoțională. Andrei dezvăluia părți din sine pe care le ținuse încuiate ani de zile, temerile sale, nesiguranțele, rarele sale bucurii. Într-o seară ploioasă, îmbrățișați în patul larg al lui Andrei, după ce făcuseră dragoste pentru prima, dată într-un mod cu adevărat conectat, el a mărturisit: niciodată nu am crezut că aș putea simți asta din nou. Ce anume? A întrebat Elena, trasând conturul feței lui cu degetele. Încredere, vulnerabilitate. A făcut o pauză, ca și cum ar fi căutat cuvântul potrivit. Speranță. Elena a simțit lacrimi în ochi. Ceea ce începuse ca un acord disperat se transformase în ceva ce niciunul dintre ei nu ar fi putut prevedea. Andrei, trebuie să-ți spun ceva, a spus ea, simțind greutatea adevărului pe care îl purta. Ce s-a întâmplat? Contractul nostru se termină în 3 săptămâni. Ioana e practic recuperată. Ce se întâmplă și după? Andrei a rămas tăcut pentru un moment, respirația lui calmă fiind singurul sunet din cameră. Ce vrei tu să se întâmple? Era prima dată când o întreba ce își dorea ea. Întotdeauna fusese el cel care determina termenii, limitele, așteptările. Vreau să rămân, a răspuns Elena simplu. Nu pentru contract, pentru noi. Andrei a sărutat-o adânc, un răspuns mai elocvent decât orice cuvânt. Momentul de fericire totuși avea să fie scurt.
În dimineața următoare, în timp ce Andrei era la duș, telefonul lui a sunat insistent. Elena a văzut numele Cristinei, asistenta, pe ecran și a răspuns, îngrijorată că ar putea fi o urgență. Andrei, slavă Domnului! Trebuie să vii imediat la birou. Radu a convocat o ședință extraordinară a Consiliului, ceva despre fuziune. Cristina, sunt Elena. Andrei este la duș. Îl voi anunța imediat. A fost o tăcere la celălalt capăt. Elena, tu ești la el acasă la ora asta? Tonul de surpriză și ceva mai mult alarmă din vocea Cristinei a lăsat-o pe Elena neliniștită. Da, îl voi chema. După ce i-a transmis mesajul, Andrei s-a îmbrăcat rapid cu o expresie închisă. Accelerează planul, a spus, ajustându-și cravata. Trebuie să plec. Vrei să vin cu tine? Andrei a ezitat. Nu, asta ar putea deveni urât. Prefer să rămâi aici, în siguranță. Înainte de a pleca, i-a ținut fața între mâini, cum făcuse cu săptămâni în urmă. Elena, indiferent de ce se întâmplă azi, vreau să știi, tu ai schimbat totul. Acele cuvinte au sunat ciudat de multa adio. Elena a simțit o strângere în piept în timp ce îl privea plecând. Ceea ce ar fi trebuit să fie începutul a ceva nou, părea brusc amenințat de umbre ale trecutului care refuzau să dispară. Ziua care începuse cu promisiuni de viitor s-a transformat rapid într-un coșmar. Elena, incapabilă să rămână pasivă în vilă în timp ce Andrei își înfrunta dușmanii, a decis să meargă la sediul Tehnorom. Ceva în instinctul ei îi spunea că prezența ei ar putea fi necesară. Ajungând la impunătoarea clădire de sticlă de pe bulevardul Aviatorilor, a găsit un scenariu de haos controlat. Angajații șușoteau pe coridoare, iar tensiunea era palpabilă. Cristina, asistenta lui Andrei, a făcut ochii mari când a văzut-o ieșind din lift. Elena, ce faci aici? Trebuie să vorbesc cu Andrei. Unde e ședința Consiliului? Cristina a ezitat, privirea ei dezvăluind un conflict intern. La etajul 20, sala principală de conferințe, dar nu cred că e o idee bună să întrerupi. Situația e delicată. Ce se întâmplă exact? Asistenta s-a uitat în jur înainte de a-și coborî vocea. Radu a prezentat documente pretinzând că Andrei a deturnat fonduri ale companiei pentru interese personale. Cere o îndepărtare temporară în timp ce se desfășoară un audit. Asta e absurd, a exclamat Elena. Sunt de acord, dar documentele par convingătoare, semnături, transferuri, totul pare legitim. Elena a simțit cum îi se răcește. Sângele. Capcana era mai elaborată decât își imaginaseră. Trebuie să văd acele documente. Imposibil. Sunt în sala Consiliului. Atunci du-mă acolo, a insistat Elena. Te rog, Cristina, știu că ești loială lui Andrei. Are nevoie de aliați acum. Ceva în determinarea Elenei a convins-o pe asistentă. Împreună au urcat la etajul 20. Prin pereții de sticlă ai sălii de conferințe, Elena îl putea vedea pe Andrei în picioare, înfruntând un grup de executivi. Postura lui era fermă, dar era clar încercuit. Nu te pot lăsa să intri, a șoptit Cristina, dar pot încerca să obțin copii ale documentelor după ședință. Mulțumesc. Voi aștepta în biroul lui. În timp ce aștepta, Elena și-a scormonit mintea în căutare de indicii. Ce fel de documente l-ar putea incrimina pe Andrei atât de convingător? Și cum ar putea dovedi că erau falsificate? Răspunsul a venit neașteptat când telefonul ei a sunat. Era Bianca. Elena, draga mea, ai auzit noutățile? Binefăcătorul tău e pe cale să cadă. Vocea Biancăi se revărsa de satisfacție malițioasă. Elena și-a controlat furia, menținându-și rolul. Ce noutăți? O, nu știi? Andrei este acuzat că a deturnat fonduri din companie pentru a-și finanța, să zicem, plăcerile personale, inclusiv un tratament foarte scump la Institutul Gamma, pentru o anumită Ioana Popescu. Sora ta, presupun? Pământul părea să dispară de sub picioarele Elenei. Ei conectaseră punctele, legând-o direct de presupusa deturnare. Asta e ridicol, a răspuns ea, încercând să-și mențină vocea fermă. Andrei a făcut o donație legitimă prin Fundația Vasilescu. Nu asta arată documentele, draga mea. Transferul a ieșit direct din conturile corporative ale Tehnorom. Și ghici ce? Există un contract foarte interesant cu numele tău pe el, un contract care specifică servicii prestate,
în schimbul unor plăți regulate. Sună destul de compromițător, nu crezi? Elena s-a simțit amețită. Ei transformaseră acordul ei privat cu Andrei într-o armă împotriva lui. De ce îmi spui asta, Bianca? Femeia a râs, un sunet rece și calculat. Pentru că îmi place, crede-mă sau nu. Și pentru că am o propunere. Victor e dispus să retragă acuzațiile dacă tu mărturisești împotriva lui Andrei. Confirmă că te-a plătit cu banii companiei în schimbul favorurilor personale. Un mic scandal, dar Andrei își păstrează libertatea. În caz contrar, parchetul va primi o plângere formală pentru fraudă corporativă, deturnare de fonduri și exploatare sexuală. Îmi imaginez că cariera ta medicală s-ar termina înainte de a începe. Și surioară ta? Ei bine, tratamentul ei ar fi cu siguranță întrerupt când banii murdari ar fi urmăriți. Ultimatumul a plutit greu în aer. Elena a închis ochii, simțind greutatea deciziei imposibile. Cât timp am să decid? Până la sfârșitul zilei. Victor este în sala de lângă ședința Consiliului, așteptând răspunsul tău. După ce a închis, Elena s-a așezat în scaunul lui Andrei, lumea învârtindu-se în jurul ei. Să-l trădeze pe bărbatul pe care îl iubea pentru a-l salva sau să rămână fidelă și să asiste la distrugerea lui. Ușa biroului s-a deschis și Cristina a intrat grăbită, ținând un dosar. Am obținut documentele, a spus înmânându-le Elenei. E mai rău decât ne-am imaginat. Elena a examinat hârtiile, instruirea ei medicală de atenție la detalii, servind acum unui alt scop. Transferuri bancare, contracte, e-mail-uri, totul părea perfect falsificat pentru a crea o narațiune de corupție. Asta nu are sens, a murmurat ea, studiind unul dintre transferuri. Dată-i, Andrei era cu mine în Constanța în ziua asta. Nu ar fi putut autoriza asta. Și acest e-mail presupus de la el conține o greșeală de română pe care Andrei n-ar face-o niciodată, a adăugat Cristina, arătând spre o linie specifică. Elena a simțit o scânteie de speranță. Avem nevoie de mai multe dovezi, ceva care să demască aceste falsificări odată pentru totdeauna. Există o persoană care ne poate ajuta, a spus Cristina după un moment de reflecție. Mihai, șoferul lui Andrei. El păstrează un registru detaliat al tuturor deplasărilor patronului. Dacă putem dovedi unde era Andrei la fiecare dintre aceste date, cheamă-l acum. Mihai a sosit discret la birou, aducând cu el o mică agendă de notițe. Șoferul fidel a explicat că, din motive de securitate, documenta meticulos toate traseele lui Andrei, inclusiv cine îl însoțea. Am nevoie de confirmare pentru aceste date, a spus Elena arătându-i documentele suspecte. Mihai și-a consultat registrul. Pe 17 aprilie, domnul Vasilescu era în Constanța cu dumneavoastră. Pe 23 a fost la Institutul Gamma toată după amiaza, vizitând copiii cu boli rare. Iar pe 30 aprilie era la București pentru o audiență la Ministerul Cercetării și Inovației. În niciuna dintre aceste zile nu a fost la sediul Tehnorom. Nu, doamnă, am înregistrarea de kilometraj și chitanțele de parcare pentru confirmare. Era dovada de care aveau nevoie. Andrei nu ar fi putut autoriza personal acele transferuri la datele indicate. Trebuie să ducem asta la ședința Consiliului, ai declarat Elena, adunând documentele. Nu te vor lăsa să intri, a avertizat Cristina. Nu trebuie să intru. Trebuie doar ca Andrei să vadă aceste dovezi. Pe coridorul etajului 20, Elena a întâlnit secretara Consiliului, o femeie de vârstă mijlocie cu o expresie îngrijorată. Trebuie să-i înmânez aceste documente domnului Vasilescu. E urgent. Îmi pare rău, dar ședința nu poate fi întreruptă. E despre acuzațiile care îi se aduc. Am dovezi care îl pot disculpa. Femeia a ezitat, împărțită între protocol și simțul dreptății. În cele din urmă a încuvințat. Îi le voi da în următoarea pauză. Dar pauza nu a mai venit niciodată. Prin pereții de sticlă, Elena a văzut discuția intensificându-se. Radu gesticula aprins, în timp ce alți membri ai Consiliului păreau divizați. Andrei rămânea în picioare, impasibil, dar Elena putea vedea tensiunea în postura lui. Într-un impuls disperat, a bătut în ușa de sticlă. Toate capetele s-au întors spre ea. Andrei a încruntat din sprâncene, surprins și îngrijorat de prezența ei.
Îmi cer scuze, domnilor, a spus secretara, încercând să o îndepărteze pe Elena. Domnișoara tocmai pleacă. Lăsați-o să intre, a ordonat Andrei, vocea lui tăind aerul tensionat al camerei. Andrei, asta e extrem de neregulamentar, a protestat Radu. Suntem în mijlocul unei discuții serioase despre conduita ta. O discuție bazată pe documente false, a ripostat Elena, înaintând spre masă. Am dovezi. Un murmur a străbătut sala în timp ce ea răspândea documentele pe masă. Aceste transferuri presupus autorizate de Andrei, imposibile. El era în Constanța la această dată, la București la cealaltă și la Institutul Gamma la a treia. Am martori, înregistrări de kilometraj, chitanțe de parcare și chiar fotografii cu dată și localizare care dovedesc asta. Cine ești tu, de fapt? A întrebat unul dintre consilieri, un domn cu păr alb. Numele meu este Elena Popescu, sunt studentă la medicină și... Ea e escorta privată a lui Andrei, a întrerupt Radu cu dispreț, aceeași pentru care a deturnat fonduri din companie pentru a plăti tratamentul medical al surorii. O tăcere rece a cuprins sala. Andrei a făcut un pas înainte, cu o expresie periculos de controlată. Ai grijă la următoarele tale cuvinte, Radu. Elena a înghițit insulta, concentrându-se pe ce conta. Tratamentul surorii mele a fost finanțat legitim de Fundația Vasilescu, nu de Tehnorom. Am toată documentația aici. A înmânat un alt dosar consilierului cel mai apropiat. Cât despre relația mea cu Andrei, a început ca un acord privat, da, dar s-a transformat în ceva ce niciunul dintre noi nu a anticipat. E emoționant, a batjocorit Radu, dar nu explică transferurile documentate aici. Transferuri falsificate, a corectat Andrei, examinând dovezile pe care Elena le adusese, și cred că știu cine e în spatele lor. Ușa sălii s-a deschis din nou și Victor Balan a intrat ca și cum ar fi fost invitat. Zâmbetul său încrezător a șovăit ușor când a văzut-o pe Elena și documentele împrăștiate pe masă. Victor, a salutat Andrei cu răceală, ce coincidență să te găsesc aici, tocmai când false acuzații împotriva mea sunt discutate. Am venit la cererea lui Radu, a răspuns Victor, redobândindu-și calmul, ca consultant extern. Sau ca arhitect al acestei farse, a ripostat Andrei. Domnilor din Consiliu, cred că suntem în fața unei conspirații deliberate pentru a mă îndepărta de la președinția Tehnorom. Și am dovezi și pentru asta. Cu un gest, Andrei i-a cerut Cristinei să înmâneze un alt set de documente, e-mail-uri între Radu și Victor, conversații înregistrate, transferuri bancare către conturi offshore. Planul era simplu, să mă îndepărteze temporar, să împingă fuziunea cu Neotech în timpul absenței mele și apoi să dezvăluie că Victor este adevăratul proprietar al companiei. Când m-aș fi întors, dacă m-aș fi întors, Tehnorom nu ar mai fi fost a mea. Consilierii examinau documentele cu expresii care variau de la șoc la indignare. Radu a pălit vizibil, în timp ce Victor își menținea un zâmbet tensionat. Asta e absurd, a încercat Radu. Andrei e disperat inventând conspirații pentru a abate atenția de la propriile transgresiuni. Transgresiuni? Andrei a făcut un pas spre fostul prieten. Precum trădare, neloialitate, a învățat bine de la Victor, nu-i așa? Istoria se repetă. Confruntarea a fost întreruptă când Bianca Ionescu a dat buzna în sală, tocurile ei înalte, răsunând pe podeaua de marmură. Victor, ce se întâmplă? De ce e fata aici? Ar trebui să fie... Bianca s-a oprit brusc când a realizat că toate privirile erau îndreptate spre ea. Fața ei s-a înroșit de rușine și furie. Ar trebui să fie unde, Bianca? A întrebat Andrei calm, mărturisind împotriva mea în schimbul milosteniei voastre? Sau poate distrugându-și propria reputație pentru a mă salva pe mine? Fosta logodnică a lui Andrei s-a uitat la Victor, care menținea o expresie impenetrabilă. Tăcerea care a urmat a fost asurzitoare. Consecințele acelei confruntări din sala Consiliului au fost imediate și contundente. Radu Antonescu a fost înlăturat din funcția de director financiar și o investigație internă a fost deschisă pentru a examina implicarea sa cu Victor Balan. Fuziunea cu Neotech a fost suspendată pe termen nedefinit, iar credibilitatea lui Victor pe piață a suferit o lovitură devastatoare când presa de specialitate
a relatat tentativa de manipulare corporativă. Andrei a ieșit mai puternic din acest episod. Consiliul și-a reafirmat încrederea în conducerea sa, iar acțiunile Tehnorom s-au recuperat rapid după anunțul oficial că acuzațiile împotriva fondatorului său erau nefondate. Dar victoriile profesionale păreau secundare față de ceea ce conta cu adevărat. În ziua următoare confruntării, Andrei a găsit-o pe Elena în grădina vilei sale, contemplând apusul peste București. "Tu ai salvat totul," a spus el, așezându-se lângă ea. "Compania mea, reputația mea, totul." Elena a zâmbit blând. "Tu ai fi făcut același lucru pentru mine." "Dar ce-a fost de acord, Andrei, ținându-i mâna. Și asta mă sperie. Acum 3 luni nu aș fi riscat nimic pentru nimeni." O tăcere confortabilă s-a stabilit între ei, umplută doar de cântecul îndepărtat al păsărilor și zgomotul înăbușit al orașului de dedesubt. "Contractul nostru se termină săptămâna viitoare," a observat Andrei. "Știu. Cred că trebuie să renegociem termenii." Elena a simțit cum îi se accelerează inima. "Ce termeni sugerezi?" "Nedefinit," a răspuns el simplu, fără clauze de încheiere. Ea s-a întors pentru a-l privi, căutând în ochii lui confirmarea a ceea ce acele cuvinte însemnau. "Andrei Vasilescu, îmi cer să rămân permanent?" "Cer mai mult decât atât," a spus el, vocea lui încărcată de emoție. "Cer să construim ceva împreună. Ceva real, Elena, fără contracte, fără acorduri formale, doar noi." Lacrimile pe care Elena le ținuse în frâu în sfârșit s-au revărsat. "Mi-era atât de frică că atunci când totul se va termina, nu mă vei mai dori." "Mi-era frică să vreau prea mult," a mărturisit Andrei, "să am nevoie de tine, mai mult decât aveai tu nevoie de mine." În acea seară, sub stelele Bucureștiului, au pecetluit un nou angajament, nu pe hârtie, ci în inimă. În săptămânile următoare, viața a luat un nou ritm. Ioana, acum în plină recuperare, a fost prezentată oficial lui Andrei. Adolescenta inițial precaută cu bărbatul care o cucerise pe sora ei, a fost curând încântată de inteligența lui și de modul surprinzător de blând din spatele fațadei austere. "Nu e deloc cum mi-am imaginat," i-a mărturisit Ioana Elenei, după ce Andrei le dusese la o expoziție de științe interactive la Muzeul Național de Istorie Naturală. "Credeam că va fi unul dintre acei miliardari aroganți din filme." "Are straturi," a zâmbit Elena. "Multe straturi." Recuperarea Ioanei a progresat atât de bine încât medicii i-au autorizat întoarcerea la școală. Elena, cu sprijinul lui Andrei, și-a reluat studiile de medicină cu normă întreagă, hotărâtă să-și finalizeze specializarea în boli rare. Cât despre Andrei, episodul cu Radu și Victor l-a transformat profund. Deși era încă liderul nemilos al Tehnorom, ceva în abordarea lui se schimbase. A inițiat un program de bunăstare pentru angajați, a extins concediul de maternitate al companiei și a amplificat semnificativ finanțarea Fundației Vasilescu pentru cercetări medicale. "Niciodată nu mi-am imaginat că te voi vedea apărând cauze sociale," a comentat Elena după o conferință de presă în care Andrei a anunțat un parteneriat cu universități publice pentru dezvoltarea de tehnologii asistive. "Am învățat de la tine," a răspuns el simplu, "să văd dincolo, de imediat, de tangibil." Relația lor, născută din circumstanțe atât de neobișnuite, a înflorit sub privirea atentă a societății bucureștene. Inițial au existat speculații răutăcioase despre studenta care a cucerit miliardarul, dar discreția și demnitatea cu care Elena se purta au redus la tăcere până și cei mai fervenți critici. Într-o dimineață de duminică, în timp ce luau micul dejun pe terasă, Andrei a surprins-o pe Elena cu o invitație neașteptată. "Ce zici să vizităm Constanța? Orașul de la mare. Întotdeauna am vrut să-l vizitez." "M-am gândit la mai mult decât o vizită," a explicat Andrei. "Iau în considerare cumpărarea unei proprietăți acolo, un loc unde să scăpăm de oraș când avem nevoie." Ideea unui refugiu comun, un spațiu care ar fi al lor, a încălzit inima Elenei. 2 săptămâni mai târziu, au zburat cu elicopterul până la fermecătorul oraș de pe litoral. Proprietatea pe care Andrei o considera era o casă la malul mării cu vedere spre Marea Neagră. Construită în stil tradițional, dar complet renovată, combina farmecul istoric cu confortul modern. "E perfectă,"
a declarat Elena, încântată de lumina aurie care scălda veranda de lemn. Încă nu e, a răspuns Andrei misterios. Lipsește ceva. În acea seară, după o cină la lumina lumânărilor într-un restaurant din centrul vechi al Constanței, Andrei a dus-o la o plimbare pe străzile pietruite. Orașul, luminat de felinare vechi, părea ieșit dintr-un basm. S-au oprit în fața bisericii grecești, cea mai veche din oraș, fațada ei albă evidențiindu-se împotriva cerului înstelat. Știai că această biserică are peste 300 de ani? A comentat Andrei. A supraviețuit războaielor, epidemiilor, schimbărilor de guvern. M-a fascinat întotdeauna cum unele lucruri rămân, în ciuda a toate. Ca iubirea adevărată, a răspuns Elena, strângându-i mâna. Exact. Spre surprinderea ei, Andrei a îngenunchiat pe caldarâmul de piatră. În mâini, o mică cutie de catifea albastră. Elena Popescu, a intrat în viața mea ca un acord de afaceri, un contract cu termen determinat și condiții specifice, dar s-a transformat în cel mai prețios și indefinibil lucru pe care l-am experimentat vreodată. A deschis cutia, dezvăluind un inel cu safir înconjurat de mici diamante. Accepți un nou acord, de data asta pentru toată viața? Lacrimile au înceșoșat vederea Elenei în timp ce încuviința, incapabilă să vorbească. Cuvintele au venit în cele din urmă, încărcate de emoție. Da, de 1000 de ori da. Inelul a alunecat perfect pe degetul ei, ca și cum ar fi aparținut întotdeauna acolo. În timp ce se îmbrățișau sub cerul înstelat al Constanței, Elena s-a gândit la incredibila călătorie care îi adusese până la acest moment, de la cea mai profundă disperare la cea mai deplină fericire. Vestea logodnei dintre miliardarul Andrei Vasilescu și studenta la medicină Elena Popescu a devenit subiect de primă pagină în coloanele sociale. Data anunții a fost stabilită pentru 6 luni mai târziu, timp suficient pentru ca Ioana să fie complet recuperată și Elena să-și finalizeze semestrul la facultate. Pregătirile pentru ceremonie au dezvăluit o latură a lui Andrei pe care puțini o cunoșteau, un perfecționist romantic care se implica în fiecare detaliu, de la selectarea paletei de culori până la alegerea muzicienilor. Niciodată nu mi-am imaginat că vei fi atât de meticulos cu o nuntă, a comentat Elena după o întâlnire deosebit de lungă cu organizatorul evenimentului. Este ziua noastră, a răspuns el simplu, vreau să fie perfectă. Viața totuși rareori urmează scenariul planificat. Cu 3 luni înainte de nuntă, Elena a început să se simtă ciudat de indispusă. Greață matinală, sensibilitate neobișnuită, oboseală persistentă. Ca studentă la medicină, a recunoscut semnele, dar a ezitat să creadă. Un test discret i-a confirmat bănuielile. Era însărcinată. Vestea a umplut-o de o bucurie de nedescris, dar și de anxietate. Cum va reacționa Andrei? Nu discutaseră niciodată despre copii, în ciuda afecțiunii sale evidente pentru Ioana. În acea seară a pregătit o cină specială în vilă. Când Andrei a sosit, a găsit sala de dining luminată de lumânări, cu masa aranjată pentru o celebrare intimă. Ce sărbătorim?" a întrebat el sărutând-o ușor. O surpriză," a răspuns Elena, conducându-l la masă. Lângă farfuria lui era o mică cutie învelită în hârtie albastră. Pentru mine?" Deschide." În cutie Andrei a găsit o pereche minusculă de botoșei albi croșetați. S-a uitat la Elena, înțelegerea cuprinzându-i treptat fața. Ești?" Ea a încuviințat, lacrimile înceționându-i din nou vederea. Așteptăm un bebeluș." Andrei a rămas tăcut pentru un moment care a părut o eternitate. Apoi, spre uimirea Elenei, a văzut ceva ce nu și-ar fi imaginat niciodată, lacrimi în ochii acelui bărbat, mereu atât de controlat. Un copil," a murmurat el, vocea lui încărcată de emoție. Copilul nostru." S-a ridicat și a îmbrățișat-o cu o intensitate care exprima tot ce cuvintele nu puteau conține: recunoștință, iubire, speranță. Bărbatul care odată declarase că încrederea era un lux pe care nu și-l putea permite, acum se abandonase complet viitorului incert și minunat care se deschidea în fața lor. Nunta a fost devansată, o ceremonie intimă desfășurată în casa din Constanța,
doar cu familia și prietenii apropiați. Ioana, strălucitoare în rochia ei de domnișoară de onoare, și-a condus sora pe aleea de petale albe până la altarul improvizat pe plajă. Burtica. De 3 luni a Elenei, încă discretă sub rochia de dantelă, purta promisiunea unei noi vieți. O viață concepută nu prin contract sau calcul, ci prin iubirea care înflorise în cele mai improbabile circumstanțe. În timp ce își schimbau jurămintele sub apusul auriu al Constanței, Andrei și Elena pecetluiau mai mult decât o căsătorie. Sărbătoreau extraordinara călătorie care îi adusese până aici. Din umbrele cele mai dense în lumina cea mai strălucitoare, din izolare în conexiune, din neîncredere în credință absolută, din contract în iubire adevărată și de neclintit. 5 ani au trecut de la acea nuntă pe malul mării în Constanța. Casa care fusese doar un refugiu ocazional devenise centrul vieții familiei Vasilescu-Popescu. Andrei, surprinzând piața și pe el însuși, decisese să se retragă treptat din președinția executivă a Tehnorom, rămânând doar președinte al Consiliului. Decizia, de neconceput cu ani înainte, reflecta noile sale priorități. Niciodată nu mi-am imaginat că voi vedea ziua în care Andrei Vasilescu va alege familia în locul afacerilor, a comentat un editorialist economic într-un profil despre omul de afaceri. Familia pe care o alesese crescuse dincolo de așteptări. Ceea ce ar fi trebuit să fie un bebeluș s-a dovedit a fi 2, gemeni identici, Petru și Mihai, născuți într-o noapte de vară, pe care Andrei o descria drept momentul în care am înțeles cu adevărat sensul vieții. 3 ani mai târziu, familia s-a completat cu sosirea Sofiei, o fetiță cu ochi verzi intensi ca ai mamei și determinarea neclintită a tatălui. Ioana, acum o tânără adultă studiind biomedicina la aceeași universitate, unde Elena absolvise, era o prezență constantă în viața nepoților. Complet recuperată după boala care aproape o răpusese, se dedica cercetărilor despre terapii inovatoare pentru condiții similare celei cu care se confruntase. În acea dimineață însorită de duminică, familia se aduna pe terasa largă a casei din Constanța. Copiii se jucau în grădină sub privirea atentă a Ioanei, în timp ce Andrei și Elena se bucurau de un moment rar de liniște. 5 ani, a comentat Andrei, privind copiii. Uneori încă mă întreb dacă merit toate astea. Elena a zâmbit, strângându-i mâna. Nu e o chestiune de merit, e o chestiune de a îmbrățișa ceea ce viața ne oferă. Înțelepciunea ei îl impresiona mereu. Elena nu era doar soția care îl readusese la viața emoțională, ci și o profesionistă respectată. După finalizarea specializării în boli rare, înființase un departament dedicat acestui subiect la Institutul Gamma, același care salvase viața Ioanei cu ani în urmă. Munca ei ajutase deja 10 de familii care, ca ea în trecut, luptau împotriva timpului și a lipsei de resurse. Vorbind despre îmbrățișarea vieții, a spus Andrei, am primit un telefon interesant ieri. De la cine? Crede sau nu, de la Victor Balan. Elena și-a ridicat sprâncenele, surprinsă. După scandalul de la Tehnorom, Victor dispăruse de pe radar, zvonurile spuneau că se mutase în Spania. Ce voia? Să-și ceară iertare, aparent. Andrei a dat din cap, încă procesând conversația. A spus că a trecut printr-o transformare personală după un eveniment care aproape l-a costat viața. S-a întors în România și vrea să-și curețe conștiința. Îl crezi? Andrei a reflectat pentru un moment, privind copiii jucându-se. Nu știu, poate. Oamenii se pot schimba. Eu m-am schimbat. Tu n-ai avut nevoie să te schimbi, a corectat Elena blând. Doar ai permis adevăratului tău eu să iasă la suprafață. El a zâmbit, recunoscând adevărul din cuvintele ei. Andrei cel rece și calculat din vremurile dinainte de Elena nu era esența lui, ci o armură construită după traume profunde. Oricum, am fost de acord să mă întâlnesc cu el data viitoare când vom fi în București. Ești sigur de asta? Resentimentul e o povară prea grea pentru a ocăra tot restul vieții, a răspuns Andrei, surprinzându-se pe sine cu concluzia. Dacă într-adevăr caută răscumpărare, cine sunt eu să-i refuz această șansă? Conversația a fost
întreruptă când Petru și Mihai au alergat spre ei arătând un mic crab pe care îl găsiseră pe plajă. Naturalețea cu care Andrei a intrat în conversația animată a gemenilor, arătând interes genuin pentru descoperirea lor, era o mărturie tăcută a cât de mult crescuse ca ființă umană. În săptămâna următoare, familia s-a întors la București pentru evenimentul anual al Fundației Vasilescu. Ceea ce începuse ca o inițiativă modestă a mamei lui Andrei se transformase într-una dintre cele mai mari organizații filantropice din țară, dedicată nu doar cercetărilor medicale, ci și programelor educaționale pentru comunități defavorizate. Marele salon al hotelului Intercontinental era plin de personalități influente, oameni de afaceri, politicieni, artiști, toți reuniți în sprijinul cauzei. Elena, elegantă într-o rochie bleu marin, circula printre invitați cu naturalețea cuiva născut în acel mediu, deși nu-și pierduse niciodată autenticitatea care o caracteriza. Dr. Vasilescu, a strigat o voce familiară, munca dumneavoastră la Institutul Gama este pur și simplu revoluționară. Elena s-a întors și a dat peste Bianca Ionescu. Anii fuseseră blânzi cu fosta logodnică a lui Andrei, încă frumoasă, dar cu o sobrietate pe care nu o avea înainte. Șocul inițial de a o vedea acolo a lăsat loc curiozității. Bianca, nu mă așteptam să te găsesc aici. Îmi imaginez că nu, a răspuns Bianca cu un zâmbet ezitant. Probabil sunt ultima persoană pe care ai dori să o vezi la acest eveniment. De fapt, sunt doar surprinsă. Credeam că locuiești în străinătate. Am locuit, Paris, timp de 3 ani. M-am întors acum câteva luni să am grijă de mama. Mea. Bianca a făcut o pauză, vizibil incomodă. Elena, știu că nu am dreptul să cer asta, dar aș dori să vorbim în particular. Doar câteva minute. Solicitarea neașteptată a lăsat-o pe Elena intrigată. După un moment de reflecție, a încuviințat. Bine, putem merge în grădină. Grădina suspendată a hotelului oferea un refugiu liniștit de la agitația petrecerii. Cele două femei, care cu ani în urmă fuseseră aproape dușmance, s-au așezat una lângă alta, contemplând priveliștea panoramică a orașului. Am venit să-mi cer scuze, a început Bianca, fără ocolișuri. Pentru ce ți-am făcut? Pentru amenințări, pentru manipulare, pentru tot. Elena a studiat fața femeii căutând semne de falsitate, dar a găsit doar regret sincer. De ce acum, după toți acești ani? Bianca a oftat profund, pentru că în sfârșit am înțeles răul pe care l-am provocat, nu doar ție și lui Andrei, ci și mie însămi. A făcut o pauză, adunându-și curajul. Eram prinsă într-un ciclu toxic cu Victor. Mă manipula, mă făcea să cred că nu valorez nimic fără el, că aveam nevoie de răzbunare împotriva lui Andrei pentru a mă simți completă. Și ce s-a schimbat? Totul. Bianca a zâmbit trist. Parisul a fost noul meu început. Departe de Victor, departe de cercurile sociale toxice, am găsit un scop diferit. Am început să lucrez cu artă-terapie pentru femei victime ale relațiilor abuzive. Am descoperit că aș putea folosi propria mea experiență pentru a ajuta altele. Elena a simțit un val neașteptat de empatie. Asta e admirabil, Bianca. Nu, caut admirație, a răspuns ea onest. Doar pace. Și nu pot avea pace știind cât am încercat să te rănesc pe tine și familia ta. A ezitat înainte de a continua. Am văzut fotografiile copiilor tăi în reviste. Sunt minunați. Tu și Andrei ați construit ceva prețios împreună. Mulțumesc, a răspuns Elena, sincer mișcată de sinceritatea din vocea celeilalte femei. Știu că poate e prea mult să cer, dar crezi că într-o zi mă vei putea ierta? Întrebarea a plutit în aerul nopții. Elena a reflectat asupra călătoriei extraordinare care o adusese aici, de la disperare la speranță, de la negociere la iubire adevărată. Cum ar putea nega celeilalte persoane șansa de răscumpărare pe care viața i-o oferise? Nu port ranchiună, Bianca, a spus în cele din urmă. Trecutul a rămas în urmă. Toți merităm șansa de a ne reconstrui viețile. Lacrimi au strălucit în ochii Biancăi. Mulțumesc. Ai fost întotdeauna o persoană mai bună decât mine. Nu e vorba despre a fi mai bun sau mai rău, doar despre a alege iubirea în locul durerii. Când s-au întors la petrecere,
Elena l-a zărit pe Andrei vorbind cu un bărbat pe care l-a recunoscut imediat, Victor Balan. Diferit de Victor arogant pe care îl cunoscuse cu ani înainte, acesta părea mai mic cumva, ca și cum greutatea acțiunilor sale l-ar fi comprimat. E s-a apropiat cu precauție, atingând brațul lui Andrei în semn de sprijin. El i-a zâmbit, o comunicare tăcută că era bine. Elena a salutat-o Victor cu un disconfort evident. Andrei îmi povestea despre munca incredibilă pe care o faci la Institutul Gamma. E o muncă care mă pasionează, a răspuns ea simplu. Îi spuneam lui Victor că departamentul tău dezvoltă un protocol revoluționar pentru sindromul Goldman-Merrick, a explicat Andrei. Aceeași afecțiune care a afectat-o pe Ioana. Victor a încuvințat, vizibil emoționat. E ironic. Nepoata mea a fost diagnosticată cu o afecțiune similară acum 6 luni. Suntem disperați după opțiuni de tratament. Revelația a surprins-o pe Elena. Universul avea moduri ciudate de a conecta destine. Adu-o la institut, a spus fără ezitare. Vom evalua dacă protocolul o poate ajuta. Victor a privit-o cu neîncredere. După tot ce v-am făcut, ai ajuta familia mea? Nu te ajut pe tine, Victor, a răspuns Elena cu fermitate. Ajut un copil care are nevoie de tratament. Asta fac. În acea seară, după eveniment, în timp ce se întorceau acasă unde Ioana îi aștepta cu copiii, Andrei a rămas gânditor. La ce te gândești? A întrebat Elena, observându-i profilul în timp ce mașina aluneca pe străzile luminate ale Bucureștiului. La cercuri, a răspuns el enigmatic. La cum viața ne aduce înapoi la aceleași răscruci, oferindu-ne noi șanse de a alege căi diferite. Ca astăzi cu Victor și Bianca? Exact. Andrei i-a luat mâna, împletindu-și degetele cu ale ei. Știi ce mă impresionează? Cum reușești să oferi compasiune fără să-ți sacrifici integritatea. E unul dintre multele motive pentru care te iubesc din ce în ce mai mult în fiecare zi. Elena a zâmbit, sprijinindu-și capul pe umărul lui. Compasiunea nu e slăbiciune, e putere. Tu m-ai învățat asta. Eu? A întrebat Andrei, surprins. Da, tu. Când ai acceptat să ajuți pe Ioana fără să mă cunoști, când ai decis să ai încredere în mine, în ciuda a tot ce ai trăit. Când ai permis inimii tale să se deschidă din nou, chiar știind că ai putea fi rănit. Mașina a oprit în fața vilei din primăverii, pe care o păstrau ca reședință în București, deși petreceau cea mai mare parte a timpului în Constanța. Luminile primitoare străluceau prin ferestre, iar siluete mici puteau fi văzute alergând prin holul de la intrare. Copiii, probabil negociind cu Ioana încă câteva minute înainte de culcare. Am ajuns acasă, a spus Andrei, privind la scena prin parbriz. Da, a fost de acord Elena, strângându-i mâna. Acasă. În timp ce mergeau împreună spre ușă, Elena a reflectat asupra extraordinarei călătorii care îi adusese până aici. Dintr-un contract rece și calculat, se născuse cea mai profundă și transformatoare iubire. Din două suflete rănite și neîncrezătoare apăruse o familie unită prin înțelegere și respect reciproc. Destinul, cu înțelepciunea sa misterioasă, transformase cea mai improbabilă dintre negocieri în cea mai frumoasă poveste de dragoste. O iubire care nu doar vindecase răni vechi, ci crease spațiu pentru noi începuturi, noi iertări, noi posibilități. În timp ce își îmbrățișau copiii somnoroși și îi mulțumeau Ioanei pentru seară, Andrei și Elena au schimbat o privire care spunea mai mult decât cuvintele. O privire care recunoștea nu doar drumul parcurs, ci și viitorul pe care încă îl vor construi împreună. Un viitor în care fiecare zi era o reafirmare tăcută a contractului cel mai important pe care îl făcuseră vreodată. Angajamentul de a iubi, nu din obligație sau necesitate, ci din simpla și extraordinară bucurie de a fi găsit, unul în celălalt, căminul pe care îl căutaseră întotdeauna. Dragi ascultători, sperăm că povestea lui Andrei și Elenei v-a atins inimile. Pentru a continua această călătorie de emoții, am pregătit o listă specială cu povești la fel de captivante. O găsiți aici, făcând click pe butonul din stânga. Dacă această narațiune despre răscumpărare, încredere și iubire adevărată a trezit ceva în voi,
Nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să lăsați un like acestui video. În fiecare zi aducem noi povești care explorează complexitatea sentimentelor umane și surprizele pe care destinul ni le rezervă. Ce părere aveți despre deznodământul acestei povești?